Adrian, bine ai venit! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră de a purta acest dialog, care face parte din seria dezbaterilor Super Brain Talks. Cred că mulți dintre cei care ne urmăresc știu despre tine că ai o extensivă experiență în business, ca fondator de companii, ca CEO de corporație, ca consultant și profesor de management și leadership. Și aș adăuga faptul că cred că tocmai această experiență, prin care ai îmbinat pe de o parte o latură empirică, practică, cu una teoretică, te-a ajutat să devii un foarte fin teoretician în probleme care țin de business și aș zice în probleme care țin de viață în general. Și pentru acest motiv aș vrea să începem discuția noastră în marginea unei conferințe pe care ai susținut-o aici la noi pentru comunitatea Super Brain, cu tema The Case for the Social Network, în care The Social Enterprise, da, exact, în care vorbeai despre acele... la Social Networks. Da, Social Enterprise. În care vorbeai despre acele elemente fundamentale care se află în structura sistemelor, indiferent că vorbim despre sisteme sociale sau sisteme organizaționale. Și trecându-le în revistă, ai vorbit la un moment dat despre încredere. Și aș vrea să ne oprim puțin asupra ei și să te întreb, de fapt, tu spuneai că încrederea este un liant între indivizi, indiferent de sistemele în care sunt cuprinși, și că este, de fapt, singurul fel în care poți aduce indivizi unici cu așteptări diferite, preocupări diferite, pasiuni diferite, obiective diferite, îi poți aduce într-un loc comun în care încrederea practic îi determină să fie colaborativi, să apeleze la întrajutorare și așa mai departe. Ai spus inclusiv faptul care pe mine m-a surprins, recunosc, că peste 80% dintre români cred despre ei înșiși că sunt oameni de încredere, în timp ce doar 11% cred despre ceilalți că nu sunt de încredere. Și aș vrea să te întreb de unde crezi că vine această fractură de percepție și mai ales în organizațiile cu care ai lucrat, acolo unde încrederea nu e un element fundamental în modul în care echipele se mișcă împreună, ce riscuri pot să apară și cum pot fi ele rezolvate? Sunt vreo 3 întrebări în întrebarea ta. Am acest dar de a pune mai multe întrebări într-una. O să încerc să le iau pe rând. Prima observație este că încrederea e liantul societății. Încrederea între oameni e liantul societății și e liantul societății pentru că dacă te uiți la cum funcționează toate societățile de pe lume, toate au la bază o aceeași regulă fundamentală. În unele dintre ele chiar se numește regula de aur și anume regula altruismului reciproc, asta că dă-le celorlalți felul de comportament pe care ai vrea să-l primești. Și altruismul reciproc este felul în care am construit de fapt societatea. El e un instrument extraordinar de puternic de supraviețuire în grup. De-aia și ne adunăm în grupuri, pentru că grupurile măresc enorm șansa de supraviețuirea indivizilor. Acum nu mai suntem amenințați cu anihilarea fizică, dar totuși am păstrat această nevoie de afiliere, pentru că ne-a făcut foarte mult bine în istoria speciei. Dar călcâiul lui Ahile al altruismului reciproc e încrederea. Adică funcționează așa, oamenii sunt altruiști cu ceilalți oameni, generoși cu ceilalți oameni, dacă au credința că și ceilalți sunt generoși la rândul lor. Nu neapărat în sens tranzacțional, adică dacă ți-am făcut eu un bine să te notez undeva ca să-mi iau înapoi, dar trebuie să am credința că așa funcționează spațiul. Altminteri mă simt abuzat. Cum educi această credință? Cum se ajunge la ea? Pentru că spuneai despre statele nordice, de exemplu, Danemarca, spuneai, e unul dintre statele în care încrederea e în ceilalți, are cel mai înalt nivel. Da, una din țările nordice e întotdeauna în top. La un moment dat a fost Danemarca, acum recent am văzut ultimele cercetări, e Suedia, dar una din ele e întotdeauna în top. Întrebarea e cum se ajunge la, cum educi? Sau Răspunsul este nu știu, chiar nu știu, dar e mai frecventă situația ca oamenii să aibă mai multă încredere unii în alții
în societăți individualiste și mai puțin frecventă în societăți colectiviste. Adică societățile colectiviste, în pofida ceea ce pare să spună cuvântul, au în centru această idee că binele și răul tău vin de la un grup de oameni cărora le datorezi realitate și care îți datorează realitate. În interiorul acelui grup se formează relații puternice, în schimb, în afara lui, în principiu celelalte grupuri sunt rivale sau dușmane sau măcar distante, adică de fapt colectivismul slăbește capacitatea societăților de a se coagula pentru că se coagulează în grupuri mici. Exact. Și tot în colectivism apare, sau în societățile de felul ăsta, apare această proastă înțelegere a egalității și a echității. Da, acum, societățile individualiste, deși le zice că sunt individualiste și în mintea noastră asociem asta cu egoismul, nu e adevărat. Că individualismul în sensul sociologic înseamnă că oamenii au credința că binele și răul vin de la ei înșiși, adică că sunt singuri responsabili de viața lor, nu datorează nimănui și nimeni nu le datorează ceva. Ori această libertate totală de a te așeza în spațiul valorilor tale, de fapt îți permite să intri în această rețea socială extinsă, pentru că intri în ea fără datorii, ca să zic așa, și fără așteptări din partea celorlalți, intri cu deschidere. E mai ușor să fii deschis dacă gândești așa. Dar ca să ajungi la o încredere ca liant între mai mulți indivizi aflați la oaltă în ideea unui bine comun, trebuie să ai by default un set de valori comune. Cum ajung indivizi care au, spuneam, unicitatea lor și felul lor de a vedea lumea, perspectiva lor asupra lumii, cu tot ce presupune asta la nivel de practicitate, cum îi aduci pe toți la oaltă? De mici e cuvântul. Deci, prin educație. Bun. Toți am fost educați de mici că e frumos să ceva și nu e frumos să ceva. Păi și la noi ce s-a întâmplat? De ce suntem la 11% încredere în ceilalți? Eu cred că are legătură cu chestia asta, că e o societate colectivistă și că se coagulează în grupuri mici, comportament, adică într-un sens mai larg, noi am creat societatea ca să se lupte cu cimpanzeul. 95% din comportamentele noastre sunt comportamente de primate mari. Și am creat societatea fix pentru că am simțit această nevoie să ne luptăm cu unele din aceste comportamente. Și una din comportamentele de bază ale primatelor e tribalismul, adică se adună, se coagulează în triburi relativ mici și de obicei pe bază de relații de sânge. Da. Celelalte triburi, mai ales la cimpanzei, sunt rivale. Adică cimpanzeii sunt animale care poartă războaie, ca noi. Se războiesc între triburi. Noi am creat această filozofie socială tocmai ca să ne luptăm cu tribalismul. Ori colectivismul cam asta face, adică ne adună în triburi mici și ne izolează față de alte triburi. Da. Partea interesantă tot pe linia asta e că specia umană e singura, alături de șobolani, cred, care e capabilă de o agresivitate intraspecifică. Suntem singura specie care poate și cimpanzei fac asta. Da, suntem 98,8%, nu? Da, 98,5%. Da, adică suntem foarte apropiați de psihologia primatelor mari. De-al minteri, în psihologie există o ramură întreagă care studiază psihologia primatelor, se numește primatologie, fix din acest motiv, că practic comportamentele noastre sunt similare și e util de înțeles ce e cumva în natură, ce e în instinctele noastre profunde și care e partea asta pe care am educat-o. Iar dacă te zici ce am educat ca să putem funcționa împreună. Acum m-ai întrebat cum faci să aibă valori comune. Noi toți avem valori comune, adică există un spațiu care în engleză chiar se numește common sense, la noi zice bun simț, da. E mai corect numit simț comun. Există un spațiu de valori comune pe care te bazezi tot timpul. Te duci la o conferință, îți lași paltonul la garderobă, nu te aștepți să ți-l ia cineva, adică nu te aștepți să, nu știu, ești la o masă cu un client, nu te aștepți să ridice să-ți dea o palmă. Da. Dacă ar fi mai mulți, n-ar fi nicio problemă să facă asta. Dacă la noi e una, adică e un spațiu, chiar dacă ți se pare că nu e.
Acum, cât e de extins? Nu e infinit și nici n-ar fi bine să fie infinit. N-ar fi bine ca toți să avem fix aceleași abordări și aceleași comportamente, aceleași puncte de vedere, care n-ar mai exista progres. Este bun. Ideal să ne apropiem cât mai mult de cei 80% încredere în ceilalți, pentru că altfel... În spectrul ăsta al încrederii sunt multe lucruri de spus. Adică, e și asta, e asta cu colectivismul, dar cred că sunt fenomene istorice, nu știu să răspund, că nu sunt sociolog, chiar nu știu să răspund de ce am ajuns așa. Într-adevăr, foarte neplăcut acest ecart între cum ne vedem pe noi și cum îi vedem pe ceilalți, pentru că produce distanță naturală, adică nu doar că nu sunt de încredere, dar eu mă așez în relație cu lumea pe un piedestal moral. Exact. Eu sunt bun, restul lumii nu e bună. Asta mi explică mie toate greșelile, îmi explică toate scăderile, îmi permite să caut vinovați tot timpul în afara mea, să mă pun în postura de victimă. Și asta e o postură foarte nesănătoasă și asta se întâmplă la noi în societate. Nu știu cum se poate contracara. Dacă ne ducem în organizații, prima chestie pe care trebuie să o faci ca lider este să așezi echipa și organizația pe premiza de încredere și să fii foarte, foarte puternic ancorat în premiza de încredere. Din păcate, sunt foarte multe organizații care sunt așezate pe premiza de neîncredere și transmit constant semnalul ăsta către oameni, pentru că iau măsuri exagerate ca să se ferească de pericole minore. Și, de exemplu, nu știu, l-a găsit pe unul beat în fabrică, s-a întâmplat asta, un client al meu, și le-a pus etilotest tuturor dimineața când intrau pe poartă. Ceea ce transmite semnalul că organizația crede despre tine, care până acum erai un om onest și așa, dintr-o dată, peste noapte, crede despre tine că ai putea fi un bețiv. Da. Păi, da, spui la un moment dat, cred că într-un articol de-al tău, că este esențial felul în care îți investești încrederea în ceilalți și spuneai cu cât încrederea aceasta pe care ți-o pui în celălalt sau în ceilalți e mai înalt, la un nivel mai înalt, cu atât mai sigur că contextul în care te afli să fie echitabil, profitabil. Deci, practic, ideal este ca cât mai mulți oameni, asta am înțeles eu cel puțin, să înțeleagă că e profitabil să faci binele. Deci să nu-l faci pentru că te-ar putea pedepsi cineva sau pentru că, nu știu, e Doamne, în cer care ți aplică diverse pedepse, ci să-l faci pentru că e profitabil și asta ar trebui să fie cumva suficient. Aș zice chiar mai mult decât atât. E definiția însăși a unui act moral. Este să faci binele pentru el însuși. Adică orice altă motivație decât binele însuși ai avea, nu mai e un act moral. Nu e un act imoral, e un act amoral. Adică să faci binele pentru că ceva, altceva decât pentru că e bine, te scoate din spațiul moralei. E important să faci binele pentru că e bine. Și asta e altă preocupare pe care ar trebui să o aibă liderii și o au prea puțin, după părerea mea. Sunt foarte preocupați de, să zicem așa, artefacte de efecte, să zicem comportamente sau ceva de genul ăsta, ce e observabil și ce produce efecte, dar nu sunt preocupați de cauze. Adică nu se întreabă de ce. De ce se comportă omul ăla așa? Și ce fel de credință, ce fel de valori sunt în spate. Pentru că dacă aia rămâne pe loc, faptul că ai corectat comportamentul cumva, de pildă cu pedepse, ai corectat comportamentul, dar n-ai corectat problema. Exact. Și ce se întâmplă este că problema nu doar că nu dispare, dar chiar se accentuează, iar acum pe deasupra nici nu mai vezi. Dispare de la suprafață, ți se pare că s-a rezolvat, de fapt nu s-a rezolvat și explodează până în altă parte și atunci pui și acolo un capac, mai pui și acolo un capac. Și care sunt cele mai bune metode prin care poți să afli aceste cauze mai profunde? Nu știu care sunt metodele, dar începe cu să pese de chestia asta, adică să-ți pui problema, știi? Vine cineva târziu, am avut cazuri de-astea, vine cineva târziu la serviciu. Ok. Prima întrebare e de ce vine târziu și a doua întrebare este de ce ar trebui să vină la timp, adică care e logica în spate, ce îi spui, nu? Da. Adică, întrebam, vine târziu, ok, tu ce îi spui? Să vină la timp, de ce? Și uite, păi, așa e programul. Ca să muncească, de la asta nu e, 9 la 6. Da, asta nu e un recurs
valorile noastre comune. Pentru că el și dacă vine de vreme, nu spune nu e scris nicăieri că va munci în ora aia în care, nu știu, sau... Mai mult decât atât, dacă zici, ok, vino la timp că așa e programul, eu întreb, ok, spui chestia asta. Primul trebuie să-i spui de ce, întotdeauna, pentru că de ce leagă un comportament de niște valori, niște norme comportamentale comune. Astea pot fi comune, comportamentele pot fi derivate de acolo. De ce să vin? Dacă îi zici vino la timp că așa e programul, ai întărit o normă. Ce normă ai întărit? Ai întărit norma conformismului. Adică conformează la reguli, în treaba ta să întrebi. Vrei să faci asta? Vrei ca în organizația ta lumea să se conformeze la reguli pentru că există, indiferent dacă sunt bune sau rele? Pentru că dacă vrei, o să faci o organizație foarte proastă cu gândirea asta. Sunt mulți manageri care ți-ar răspunde, eu știu sigur câțiva, care ți-ar spune, păi, dacă lucrurile n-ar sta așa, dacă n-ar exista reguli, cum mai putea să ții? Că nu toți oamenii sunt buni în sine, morali în sine. Eu nu spun să nu existe reguli, atenție. Spun că oamenii ar trebui să respecte regulile pentru că sunt bune. Și pentru că înțeleg de ce sunt bune. Pentru că sunt bune, nu pentru că există. Pentru că dacă le respectă doar pentru că există, înseamnă că toată organizația s-a detașat de propriul ei scop, adică nu mai e conectată la de ce facem ce facem ce scrie acolo și la revedere. Asta înseamnă că orice fel de schimbare e nevoie într-o organizație de asta, trebuie să plece de undeva, de la vârf. Asta e o chestie foarte periculoasă, pentru că nevoia de schimbare întotdeauna apare la bază. Dacă ăia care se lovesc de ea în fiecare zi n-au nici instrumente și nici măcar interes să schimbe ceva și așteaptă să se schimbe de sus, organizația devine foarte inertă. Ori, ok, mă întorc la de ce să vină la timp. Trebuie să găsești un alt motiv decât ăsta ca să vină la timp. Și sunt o grămadă de motive pe care putea să le spui, nu? Dar spune-le, adică de pildă, nu știu, ne încurci clienții sau noi nu putem lucra fără tineri, suntem o echipă de încurci pe toți. Asta e o valoare comună. Exact. Și în general, bănuiesc că ceea ce spui trebuie să fie inclusiv, să-l preia pe celălalt în proiectul tău, nu să-l lase deoparte. Și anume să întărească această valoare. Băi, suntem împreună, avem un destin comun, ne încurci. Nu se poate așa. Și acum, dacă întârzie în continuare, îmi dă mesajul că nu crede în destinul nostru comun. Asta e o discuție, adică e altfel de discuție. Da, păi vom vorbi imediat. Bun, relația încredere-sens. Ai vorbit în mai multe rânduri despre diferența dintre răspundere și responsabilitate și are mare legătură cu ce spuneai până acum. Și aș vrea să reluăm definiția celor doi termeni, astfel încât oamenii care ne urmăresc să înțeleagă de ce este esențial să înțeleagă această diferență și cum această diferență ne poate ajuta să luăm decizii mai bune, în definitiv. Da, diferența e esențială. Cred că în DEX sunt considerate sinonime, cred, dar nu sunt. Adică răspunderea în primul rând e extrinsecă, ești ținut răspunzător de ceva sau de cineva. Responsabilitatea e intrinsecă, te simți responsabil. Ca atare, responsabilitatea e despre viitor, răspunderea e mai degrabă despre trecut. Nu neapărat întotdeauna, dar mai degrabă despre trecut. Responsabilitatea, mă simt responsabil să fac ceva, pentru că m-am angajat, pentru că ceilalți depind de mine, se bazează pe mine. Sunt răspunzător să livrez ceva pentru ce am făcut, pentru ce am reușit sau n-am reușit. E extrinsecă, mie de obicei se referă la acțiuni trecute. De multe ori răspunderea e asociată cu vina. Motiv pentru care răspunderea se poate descărca cu scuze și în timp ce responsabilitatea nu. Dacă sunt responsabil față de ceilalți și cumva nu duc la îndeplinire angajamentele, faptul că le explic de ce nu schimbă cu nimic situația lor. Pentru ei nu e nicio valoare în explicație. În timp ce pentru un sistem care caută vinovați, faptul că nu e vina mea mă absolvă de răspundere, de responsabilitate nu te poate absolvi. Și în general, oriunde vezi într-un mediu că oamenii își caută scuze pentru ce n-au făcut, acolo ceea ce animă grupul nu e responsabilitate, e răspundere. Ori problema răspunderii este că ea nu generează liant, adică n-am o relație emoțională și personală cu ceilalți față de care mă angajez. Ceea ce înseamnă că ea e rece, e față de un sistem, dacă pot cumva să scap și sistemul să nu mă considere vinovat,
pentru mine e bine, sunt ok. Sigur că mai bine să fac bine, dar dacă cumva nu pot, ajută și o scuză. Da. Ai spus faptul că răspunderea ține mai degrabă de trecut și pe când responsabilitatea ține de un moment prezent sau viitor. Am înțeles bine? Da, eu sunt responsabil de ceva ce urmează să fac. Dar faptul de a fi conștient sau interesat de ceea ce s-a întâmplat în trecut nu e cel puțin la fel de important ca faptul de a fi responsabil pentru ceva ce fac sau urmează să fac. Întreb asta în contextul în care cred că sunt foarte mulți, și mă includ aici și pe mine, suntem oameni care trăiesc într-o societate și într-o organizație, una sau alta, și care reușesc să înțeleagă sau trunchiat sau, în orice caz, incomplet, anumite probleme care țin de prezent, de situații prezente, sau ne facem probleme cu privire la viitor, și de multe ori am senzația că răspunsurile sunt în modele sau în structuri trecute. Cum ținem cumva în echilibru cele două? Păi, în primul rând, eu nu spun deloc că nu există loc într-o organizație sau într-un model organizat de funcționare pentru răspundere. Nu spun deloc asta. Spun doar să nu le confunzi, să știi ce e una, ce e alta și ce faci cu una, ce faci cu alta. De exemplu, viața unui lider, una din problemele majore de a fi lider, și unii nu-i fac față bine, e că ești răspunzător de toate și responsabil de nimic. Pentru că nu faci cu mâna ta ceva și ceilalți sunt responsabili pentru acțiune, dar tu ești răspunzător de rezultat, adică porți răspunderea tuturor, în timp ce nu ești responsabil de nimic și trebuie să delegi responsabilitate purtând răspunderea. Și mulți nu pot face asta și îți țin și responsabilitatea la ei, adică le micșorează autonomia oamenilor și le preiau și responsabilitatea ca să fie siguri că nu își asumă răspunderea pentru ceea ce nu pot controla. Exact. Deci asta nu zic că nu există chestia asta, există și e normal și e bine să existe, dar într-un sens mai larg. Sigur avem nevoie să ne uităm în trecut și avem chiar nevoie să ne uităm bine și atent în trecut. Există și chestia asta în lider și mai ales când vine unul nou, hai bă, lăsați trecutul. Ce a trecut, a trecut, hai, acum întoarcem pagina, o luăm de la zero. Nu funcționăm așa, nu funcționăm așa. Să îngropăm conflictele și problemele din trecut, nu ne mai uităm la ele, le scoatem, stârnim căcatul acum, gata, lasă. Nu merge, adică el e acolo și trebuie să știi despre el măcar. Da. Și chiar faptul că vorbești despre el, că există și e prezent în viața noastră, încercăm să facem ceva cu consecințele alea, ajută grupul să... Mai degrabă așa poți să zici că întorci pagina când ai curățat ce e din urmă. Plus că există lecții valoroase în trecut, adică nu e deloc, nu spun deloc că nu trebuie să ne uităm la trecut, dar și nu spun deloc că nu trebuie să existe răspundere. Dar responsabilitatea vorbește despre colaborare, despre grupuri colaborative. Răspunderea nu. Adică ești răspunzător pentru ceva ce sistemul îți cere să faci și tu faci, dar în mod rece, neangajat. Da, e, cum să zic, e predictibil, da? Îți cere ceva să faci ceva și tu trebuie să faci chestia aia, că ăsta e rolul tău și te ține răspunzător să o faci la niște parametri de calitate. Nu contează că colaborezi sau nu colaborezi cu alții. Într-un mediu colaborativ nu se poate fără responsabilitate, că responsabilitatea înseamnă așa: eu mă angajez față de voi la ceva și duc chestia aia la îndeplinire, iar voi puteți să vă bazați că odată ce m-am angajat, chestia aia se va duce la îndeplinire, adică la rândul vostru puteți să vă calibrați ce aveți de făcut bazându-vă că promisiunea mea se va îndeplini și la rândul vostru vă puteți angaja și vă angajați atât de grup cu ce aveți voi de făcut și în felul ăsta toți putem să contăm pe toți. Adică grupurile se normează dinamic, în timp ce un sistem de ăsta de tip comandă și control e normat de sus odată și restul e static, adică ceilalți execută ce zice sistemul. Da. De aceea merge răspunderea, mai ales în modelele de-astea clasice de management, merge. Dar toate au fost construite așa și a funcționat și funcționează în continuare dacă sistemul ăla funcționează. Problema e că
din ce în ce mai puțin funcționează lucrurile așa, pentru că devin foarte, foarte statice, devin foarte rigide organizații. Crezi că în condițiile responsabilității ar trebui să includem felul în care fiecare individ, manager, își interpretează ideea de libertate, de exemplu, sau de fapt de libertate și de sens, un sens pe care poate să-l dea, nu știu, vieții lui, existenței ca atare, muncii pe care o are de făcut. Și aici aș face o paralelă cu o carte la care ai făcut referire într-una dintre vorbirile tale, a lui Viktor Frankl, Man in Search for Meaning, în care, tema cărții și ideea care este deasupra e una foarte simplă, anume că în fiecare individ e de găsit un sens pentru a merge mai departe sau pentru a depăși un obstacol sau altul. În cazul lui, vorbim despre ororile Auschwitz-ului. Și aș vrea să te întreb cât de mult crezi că are de-a face felul în care fiecare dintre noi se uită la ideea de sens cu responsabilitatea și cu un rol, o încărcătură atât de mare, și dacă crezi că o discuție despre sens își are rostul în ziua de azi sau mai ales în ziua de azi. Da, aș zice că sunt cumva legate subiectele. Prin subiectul autonomie. Responsabilitatea cere autonomie. Nu te poți simți responsabil de ceva decât dacă ai libertatea să decizi cum ajungi la acel rezultatul ăla. Da. Dacă cineva îți limitează autonomia, cu ocazia asta ți-a și responsabilitatea. Nu mai e responsabilitatea ta. Fac ce mi-ai zis și la revedere. Asta e calea cu care ziceam că liderii iau responsabilitatea înapoi pentru că le e frică să poarte răspunderea responsabilității altora. Și autonomia, la rândul ei, e foarte legată de motivația noastră interioară de a face orice, adică motivația intrinsecă, să zic așa, de a face ceva, e foarte puternic bazată pe autodeterminare. Pe autodeterminare, pe măestrie și pe calitatea relațiilor, dacă e să numărăm factorii, dar pe autodeterminare întâi și întâi, pe faptul că poți să ai un spațiu al autonomiei individuale. Și de aici derivă sau pe aici este și nevoia noastră de sens. Noi avem cu toții o puternică nevoie de sens, dar ea se manifestă mai puternic și e mai prezentă în spațiile în care avem autonomie, că putem să ni-l căutăm, să ni-l găsim fiecare. Dar avem o nevoie foarte puternică de sens și după părerea mea, e bazată pe conștiința de sine și pe conștiința mortalității. Adică ai un timp finit pe planeta asta, simți nevoia să faci ceva cu el, să nu-ți irosești viața. Și se întâmplă la toată lumea, adică toată lumea are chestia asta. Eu cred că am spus, nu mai știu dacă am spus în conferința noastră, dar spun foarte des chestia asta, că mi se întâmplă să am clienți care lucrează cu oameni sau sunt departamente unde munca e multă muncă manuală, foarte procedurată, de exemplu în logistică, unde e despre timp, despre eficiență, despre organizarea spațiului și așa, și ce sens, mi-au zis clienți pe eu nu lucrez cu partea pierici. Nu e loc de sens aici. Nu lucrez cu partea pierici, manipulanți, încărcători, descărcători, ce sens? Da. Și le zic asta, băi, uite, fă următorul experiment. Ia o echipă de asta de manipulanți, plătește de 2 ori mai bine decât pe restul și cere-le să descarce un camion, să pună marfa frumos în raft, după ce o aranjează frumos în raft, să o ia din raft, să o pună înapoi în camion, cum au găsit-o, după ce au terminat, să o ia din camion, să o pună înapoi în raft și tot așa. Și apoi, peste o săptămână, măsoară 2 lucruri. Câți din ăștia mai lucrează încă? Da. Și 2, care e calitatea muncii. Și ai să vezi că s-a prăbușit și una și alta. Adică, deși au fost plătiți bine, o lasă dracului și ai să vezi și că ce fac e dezastru total. Pentru că nimeni nu poate să facă ceva cu 0 sens. Oricât de simplă e munca aia, nimeni nu poate să facă ceva cu 0 sens. Dacă acceptăm că cu 0 nu se poate, acum hai să vedem
cât de sus putem să-l ducem. Și oamenii care nu reușesc să capete o dimensiune a sensului foarte înaltă sau foarte cuprinzătoare, crezi că nu fac asta pentru că, nu știu, din frică, sau care ar fi frânele care țin... Eu nu văd o frână la nivel individual. Eu cred că toată lumea își dorește și caută sens în ceea ce face. Nu toate muncile au loc de mult sens, cum dădea exemplu ăsta clientul meu. Într-adevăr, de exemplu, am un exemplu contrar cu un spital unde încercau să normeze munca și nu se poate norma munca infirmierelor într-un spital. E imposibil, n-ai ce să normezi, n-ai ce obiective să-i pui unei infirmiere, e imposibil. Și m-au întrebat ce să facă și am zis, faceți invers, întrebați-le pe ele de ce fac, exact. De ce fac bine. Aveți vreunul care zice că fac bine? Da, întrebați-le de ce fac bine, adică ce vă mână. Și au descoperit cu surprindere că infirmierele știau foarte bine cât de importantă e munca lor, pentru că într-un spital nu există muncă neimportantă. Chiar asta, care e cea mai umilă, schimb plosca și speli pe jos, nici asta nu e neimportantă. Dacă nu speli bine, apar infecții, adică mor oameni la orice fel de muncă într-un spital. Și erau foarte conștiente de cât de importantă e munca lor. Și ce au făcut, au avut inspirația când au vorbit cu ele. Cineva, i-a plăcut foarte mult ce ai sunat în infirmiere și au început să le filmeze cu telefonul și au avut niște clipuri, așa, niște mici videouri pe care le-au trimis în tot spitalul la toată populația de infirmiere și asta a funcționat mai bine decât orice altceva. Da, motiva, da. Da, interesant. Voiam să te mai întreb, pentru tine care ai trăit și muncit, n-aș spune în sistemul vechi, dar într-un sistem tradițional, diferit de cel de astăzi, care ai spune că sunt acele salturi evolutive pe care le-am făcut de atunci acum și cum... Te referi la înainte de 89? Da, înainte de 89 și și perioada de tranziție, aș spune, în 90, care n-a fost... Era lumea atât de diferită, adică saltul evolutiv a fost uriaș între o lume complet statică și una complet dinamică, poate un pic prea dinamică a fost în anii 90. Pentru mine anii 90 au fost niște ani absolut magici, pentru că au fost ani de învățare foarte rapidă. Am intrat în 1990 într-o lume complet blancă, complet nepregătit. Și mi-am făcut prima firmă în iunie 1990 și habar n-aveam de nimic. Avantajul nostru a fost atunci că lumea era foarte tolerantă cu proștii pe vremea aia, că toți eram proști. Nu era nevoie și puteai să greșești enorm și să nu ți se întâmple ceva dramatic de grav. Și chiar am făcut o grămadă de greșeli. Dar a fost niște ani foarte productivi din perspectiva asta creșterii și a învățării. Dar într-un sens mai larg, noi ca nație am început să facem progres destul de rapid în calitatea managementului în general, cam începând cu 2010 așa. Cam după criza financiară, șocurile alea au început să mai apară muguri ăștia de bine prin organizații. Inclusiv asta, să se mai preocupe lumea de sensul muncii, să se mai preocupe de motivațiile intrinsece ale oamenilor. Mai e încă mult de lucru, dar dacă noi am făcut, când zic noi, mă refer la eu și foștii mei colegi din Human Synergistics România, care a făcut niște cercetări despre cultura organizațiilor din România. Prima a fost în 2009 și ultima a fost, cred că în 2023, foarte de curând. Diferența e foarte mare. E foarte mare și e înspre bine, da. E mult diferit. Nu pot decât să mă bucur că Acum, noi n-am făcut aceste cercetări în toată România, în sensul că am făcut în toată țara, dar
eșantionul, ca să zic așa, nu putem spune că e reprezentativ, pentru că am recrutat în primul rând organizații care au fost dispuse să participe la chestia asta. Numai ca să vrei să participi, trebuie să ai un fel de deschidere. Asta v-am să întreb. De ce n-ar vrea o organizație să participe la... E complicat. Trebuie să trimiți chestionare la oameni, să faci, că e un fel de muncă pe care trebuie să o faci, fără un beneficiu, pentru că, mă rog, le dăm și niște beneficii, dar nu le dăm un răspuns despre organizație, pentru că dacă le-am dat un răspuns despre organizație, atunci s-ar autoselecta ea cu probleme, adică ar veni ăștia că dacă tot e moca, ia să particip și eu și ar participa mai degrabă de ăștia cu probleme, încercând să fie organizații de toate felurile, de toate mărimile și așa, dar totuși sunt, nu știu, cred că ultimul eșantion au fost vreo 200 de organizații din toată țara. Nu sunt puține, dar nu pot să zic că sunt reprezentative pentru orice organizație din România. Dar și în 2009 tot așa a fost făcută selecția, nu a fost aceleași organizații, evident, dar aș zice că e un eșantion al zonei astea mai moderne, între ghilimele. Da, sau postmoderne, să numim. Da, postmoderne, da, a organizațiilor. Și aici, în eșantionul ăsta, se vede mult progres. Bun, te-aș întreba în încheierea discuției noastre dacă ai putea să reduci performanța sistemelor, indiferent că vorbim despre sisteme sociale sau organizaționale, la câțiva parametri esențiali, care ar fi aceea și de ce? Sau care ar fi aceea? Da. Cea mai mare problemă pe care o văd eu la sistemele folosite, mai ales astea care se și numesc pe ele sisteme, de genul sistemul de educație. Tot vorbim despre asta la o organizație în care sunt membru cu vreo 2 săptămâni în urmă, este că ele de fapt nu sunt sisteme. Adică oamenii vorbesc despre sisteme, dar nu construiesc sisteme, nu gândesc sistemic. Nu înțeleg legăturile între elemente, adică cum funcționează sistemul și nu au, poate cel mai important ingredient al unui sistem, care este un feedback, o buclă de feedback despre impact. Un sistem ar trebui să aibă un scop care să fie inteligent și coerent articulat, adică un scop care o formulare de scop care să cuprindă ce vrei de la sistemul ăla, nu pui un obiectiv ăsta, un număr acolo și spui că ai dat, ăla e scopul. Ai dat definiția. Da, pentru că dacă ai face așa și l-ai îndrepta către acel număr, poți să strici tot. Adică, de exemplu, mie dacă mă pui director general într-o companie și îmi dai un obiectiv de profit, ți-l fac. Îți vând terenul de sub fabrică, cumva îl fac. Da. Dar la anul nu mă întreba. Exact. Adică, da. Nu așa arată scopul unui sistem. E bine gândit și trebuie să aibă o buclă de impact, adică trebuie să fii în control dacă ești pe drumul pe care trebuie sau nu. Ori foarte multe sisteme de astea sunt construite mai degrabă pe baza elementelor, dar nu cu un scop coerent și nu știu dacă sunt pe drumul cel bun sau nu. De multe ori pentru că scopul e prost definit. Și ca să afli în proces dacă ești pe drumul sau bun sau nu, ce faci? Apelezi la consultanți? Te sfătuiești? De obicei apelezi când nu mai ești pe drumul bun. Adică nu se face asta proactiv. De asta zic că asta e ce mi se pare că lipsește la majoritatea acestor sisteme. E o coerență de arhitectură care ar trebui făcută din capul locului, a priori. Da, cum funcționează. De exemplu, în cazul organizațiilor ce vorbim pe aici, sunt foarte multe credințe false despre cum funcționează relațiile între oameni. Și pe ele să construiesc tot felul de așa zise sisteme, dar în interior nu se întâmplă lucruri. De fapt, lucrurile nu se întâmplă cum credeai tu că se întâmplă. Știi? Și asta nu e monitorizată în niciun fel. Asta. De exemplu, o credință falsă frecventă e că oamenii, dacă nu-i presezi, nu fac nimic. Că singura motivație a oamenilor vine din exterior. Dacă ceva din exterior nu îi împinge să facă ceva, ei nu fac nimic. Da, ceea ce nu e deloc adevărat. Dacă nu ești stresat la muncă, nu am chestia asta cu clienți, că noi măsurăm stres în organizații și stresul e ceva nasol în organizație, ar trebui să te sperii când ai stres. Și le dăm veste, este bun, uite, aveți un nivel foarte mic de stres, bravo. Și eu zic,
Uite-mă pe ăștia, numai noi ne stresăm, adică uite-mă pe ăștia, să relaxați, știi? Și nu e bine, deci să relaxați, deci nu mai fac nimic. Și nu e așa. Oamenii mai fac lucruri din alt motiv decât faptul că îi împinge cineva de la spate. Și poate că nu e bine să oameni stresați la muncă, dar ei nu înțeleg asta, că li se pare că lipsa de stres echivalează cu lipsa de mișcare. E adevărat, pe de altă parte, că dacă vorbim despre organizații mari, unde e foarte greu să urmărești evoluția fiecărui om din echipă în parte, acolo cred că e necesar să fie un reglaj fin între cele două, deci să și împingi de la spate, pentru că altfel e foarte posibil să te trezești cu nu știu, un gigel care nu are chef să facă nimic sau face mult prea puțin din ceea ce ar trebui să facă, dar să lași spațiu și pentru... E o discuție lungă, Iulia, cred că ne-ar lua vreo 6 ore numai conversația asta, pentru că, în primul rând, indiferent de cât de mare e organizația, celula ei de bază, ca să folosesc un cuvânt în repertoriu PCR, este echipa. Ea oricum e făcută din mii și mii și mii de echipe. Echipele pot funcționa și se pot autoregla dacă știi să le conduci, se pot autoregla. Eu cred că există întotdeauna un spațiu care se normează cu reguli și, mă rog, cu presiune, ca să zic așa. E ca la un meci de fotbal. Nu poți să joci fotbal fără sport și fără teren. Și fără un antrenament. Lăsând antrenamentul, dar trebuie un număr de reguli, că atunci altfel nu iese fotbal. Și asta sunt câteva reguli, dacă te uiți la jocul de fotbal, nu știu la care 5 reguli toate, un teren și 5 reguli. Ce se întâmplă în interior nu se mai normează cu reguli. Deci de acolo devine imprevizibil, dar și acolo trebuie să normezi cumva, dar nu mai normezi cu reguli. Asta ar trebui să se întâmple și în organizație, adică terenul de joc și principiile generale pot fi standardizate, dar cum arată jocul ar trebui să fie mult mai mult o decizie a antrenorilor echipelor și asta le-ar permite organizațiilor să fie mai agile și mai flexibile dacă ar face așa. Noi am început să construim organizații pe la începutul secolului trecut și le-am construit în perspectiva asta managementului științific, care se uita la oameni ca la piesele unei mașinării, exact așa, adică erai piesă unei mașinării. Da, totul se învârtea în jurul acestei idei, cred. Și se învârte în continuare, din păcate, adică principiile astea care au fost fundamentate în 1910 de Henri Fayol cu prevedere, planificare, comandă, coordonare și control, astea se folosesc până în ziua de azi, doar ele sunt construite pentru o complet diferită realitate și nu prea mai trăim în aia și suntem așa de ancorați în ele că nu vedem că se mai poate face și altfel. Știi, de asta zic că sunt o grămadă de credințe false. Bănuiesc că la cursurile de la BISM le vorbești doar de asta. Doar despre asta. Da. Atunci aș încheia cu această notă optimistă, pozitivă. E minunat că există oameni ca tine care vorbesc despre aceste lucruri și care îi ajută pe ceilalți să găsească. Vorbesc doar despre asta pentru că managementul clasic e atât de bătătorit de 130 de ani că toată lumea știe și în particular nici nu e foarte dificil, acum hai să fim serioși, că deși poate să pară dificil și e dificil să faci un plan bun și toate astea, dar la un moment dat îl faci, adică în comparație nu e deloc dificil să faci un model bazat pe comandă și control. Și a funcționat foarte bine 100 de ani. De ce nu mai funcționează? Pentru că produce rigiditate. Problema lui e că îndepărtează oamenii de la sensul muncii, pe scurt, ce vorbim mai devreme, ceea ce face ca organizația să fie foarte rezistentă la schimbări și foarte inagilă. Deci, practic, îți pui singur limite odată ce mergi cu sistemul ăsta. Și au fost 100 de ani, s-a putut, adică viteza de schimbare în realitate a fost suficient de mică încât să nu conteze dacă organizația nu e agilă sau să conteze prea puțin dacă organizația nu e agilă. Acum suntem într-un ritm infernal și nu se va face mai bine, adică e clar că e spre accelerare. Deci suntem nevoiți să schimbăm ceva.
Păi poate o să avem o ocazie viitoare să vorbim despre sens și încredere și toate aceste cuvinte mari în noua eră, pentru că e clar că suntem într-o nouă formație de viață și de muncă. Îți mulțumesc tare mult Și eu. și pe curând! Pe curând!